că eu mă voi bate cât îmi stă în puteri, da? Ca această capitală a acestei regiuni să o aducem la Bacău. Și eu trebuie să o declarăm deschis de prima dată. Că dacă nu o declarăm și nu ne batem pentru acest lucru, cu siguranță că vom fi trecuți la și alții. E un aspect foarte important care poate să scape și am apreciat că domnul primar a spus că municipiul Bacău și județul Bacău sunt importante pe harta Moldovei. Chiar trebuie să avem grijă. Corect. Să protejăm interesele județului Bacău și nu sunt aici ipocrit sau demagogic. Cred că e loc și de o dezbatere cât de repede. Dacă această discuție prinde contur cu toți parlamentarii județului Bacău, cu toți factorii politici. Mă prind să o moderez acea întâlnire. Trebuie să vedem dacă avem criteriile și argumentele pentru care să aducem această viitoare capitală a regiunii sau a județului Moldova în Bacău, pentru că avem anumite argumente, anumite aturi care s-ar putea să ne avantajeze.